Hei, bună vă pe canalul Evelyn Channel, iar astăzi am vrut să facem și noi un Nutella slime. Eu deja l-am preparat pe primul, care ne ieși cam așa. Dar acum, pentru Nutella slime aveam nevoie de lipici, colorant maro și puțin, și glicerină boraxată, un bol care să amestecăm, ceva cu care să amestecăm și ceva de Nutella. Eu, înainte de clip, am făcut acest slime care a conținut aceleași lucruri, lipici, puțin colorant maroniu și glicerină boraxată. Deja l-am făcut, iar eu vreau să-l măresc un pic. Se face foarte ușor, deci a fost foarte ciudat pentru că deci nu mi-am dat seama că nu filmez. Am pus camera așa pe video, că era și pe foto. Am pus camera pe video și am lăsat-o așa. Și am făcut videoclipul fără voi. A fost destul de ciudat și umilitor. Da. Dar ok, mai vom face un slime ca să-l amestecăm cu acela. Nu uitați că v-am spus deja rețeta. Nu mai voi pune colorantul pentru că deja se va colora cu acest slime. Vreau să-l măresc pentru a-l pune în această chestie de Nutella să nu fie chiar foarte mic, pentru că e cam mic. Așa arată. Pe cameră se vede o culoare mai ciudată. În realitate e chiar maro, pic deschis. Pe cameră se vede crem. Nu știu. Scuzați-mă că n-am făcut și cu voi video, deci n-am știut că nu filmez, adică mi-am dat seama, mi-e cam somn pentru că astăzi am avut foarte multe activități și sunt cam obosită. Și acum am zis să fac un videoclip. Ok, un slime mic într-un slime mare. Ok. Mai punem glicerină. Îmi pare rău, deci chiar îmi pare rău că n-am filmat cu voi. Dar exact același lucru. Puneți lipiciul, puneți glicerină, puneți după ce faceți slime-ul colorantul sau chiar când îl preparați. Eu am pus când îl preparam, după ce am pus lipiciul, am pus colorantul, apoi glicerina. Foarte ușor. Da. Slime! Yay! Slime! Este transparent. Se vede alb. Are foarte multe bule. Se vede alb. Așa că dăm camera în jos și vom mări slime-ul. Ok, am să pot mări. Chiar se mărește. Să punem deoparte glicerină. Cred că am pus prea mult activator în slime-ul chiar Nutella. Acum am făcut un slime transparent pentru a le amesteca cu acela. Chiar îmi pare rău, deci chiar îmi pare foarte rău că n-am filmat cu voi. Puteți să-i dați și esență de Nutella, după voi, esență de Nutella, miros de Nutella, mai bine spus, așa, un miros de Nutella. Eu am luat așa, ca să fie, da? Wow! Wow, that's good. Foarte cute aici. Acum, ce vă doreați toți?
punem slime-ul în bolul de Nutella. Și da, Nutella. Hai un pic să... Da, eu am uitat să spăl bolul. Eu ador Nutella, așa că o termin foarte repede. Bine, nu mănânc. Dacă nu mănânc Nutella pe pâine sau Nutella cu clătite, noi chiar nu mănânc această chestie. Pentru că, efectiv, așa, în timpul săptămânii. Ok. Cam așa arată slime-ul nostru. Wow, super! Se întinde foarte bine, este foarte elastic. Pa, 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 pa. Hai să facem o floricică. Un pic să ținem așa. Ce bine se face! Uitați, o floricică! O floricică! Deci o să țin această floricică în mână de decorat. Deci, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și pe clopoțel pentru a primi o notificare de fiecare dată când postez un videoclip eu și să fiți primii pe care îl vedeți și să scrieți primul comentariu și așa mai departe și primul like. Ok. Deci, rețeta de Nutella slime am spus oral, adică am și făcut o parte din ea acum, adică partea fără colorare. Da. Ok, hai să nu lungim videoclipul, pentru că nu prea mai am baterie și la cameră, pentru că, vai! Ok. Deci, pa!